Undeva în Nepal, printre bolovani uriași și pietre sculptate cu mantre, printre stegulețe de rugăciune risipite în vânt și roți care se învârtesc veșnic, invocând mantra budistă a compasiunii pentru viață, Om Mani Padme Hum, pe lângă mănăstiri și tea house-uri tibetane, se ivește un drum special între toate celelalte. Drumul către sălașul zeiței mamă a pământului Chomolungma sau Sagarmatha, așa cum o numesc localnicii nepalezi Sherpa, adică drumul spre vârful Everest, cel mai înalt gigant al planetei, aflat la altitudinea de 8848 de metri. Pentru lumea montaniarzilor, a neînfricaților alpiniști, acest drum a însemnat de zeci de ani una dintre cele două variante de acces către cel mai înalt vis profesional. Drumul spre Everest, prin Valea Khumbu, pe urmele caravanelor de bivoli și iaci, care urcă tăcute spre ultimele cătune ale populației locale Sherpa.